Teiul lui Eminescu din inima Vienei bucură trecătorii cu verdele crud al frunzelor care i-au inundat coroana în luna mai. Românii din Viena au dorit ca acest copac simbolic să fie plantat în Stadtpark, parcul central prin care Mihai Eminescu străbătea zilnic în anii studenției drumul de acasă spre universitate. În 2017, Asociația Mihai Eminescu a plantat un lăstar adus tocmai din renumitul tei din Iași. Împreună cu Primăria Iași, am dus de la Iași, din Parcul Copou, iată un vlăstar din teiul lui Eminescu, recoltat și adus cu transportul de grădina botanică din Iași. L-am sădit pentru ca noi, comunitatea românilor din Viena, ne dorim cu tot sufletul ca Eminescu să rămână peste veacuri aici, în capitala culturii. La câțiva metri în fața teiului abia înverzit a fost montată o placă comemorativă. În acest parc este singura piatră, deci singurul monument, pentru că pentru noi români Eminescu înseamnă foarte mult, îl iubim foarte mult, vrem să rămână aici peste veacuri și ne-am gândit că cum putem mai mult să-i cinstim memoria decât prin a face lucruri mărețe, așa cum el a lăsat în urma lui pentru noi țara românească. Marele poet Mihai Eminescu este omagiat și printr-un bust amplasat în fața Bisericii Ortodoxe Române din Zimmering. Da, el a crescut și iată, a înverzit. Chiar acum mă minunez foarte mult cât de mare a crescut. Că a venit foarte, foarte micuț, dar cu dragostea noastră și cu dragostea celor care vin în fiecare zi să-l viziteze, pentru că aici, cum dumneavoastră observați, este un parc care este foarte, foarte frecventat. El crește, pentru că nu este singur. În acest parc, el este cu noi, cu comunitatea românească, care îl iubim și îl îndrăgim tare mult.